Deșteptarea naturii și respectul față de tradițiile strămoșilor sunt marcate de găgăuzi în fiecare an în ziua de 6 mai. Hederlez este una dintre principalele sărbători de primăvară și simbolizează începutul pășunatului și a lucrărilor în câmp. Hederlez este marcată în ziua în care creștinii ortodoxi îl sărbătoresc pe Sfântul Gheorghe. De Hederlez, găgăuzii respectă ritualul curbanuri, sacrificarea animalelor domestice. Его готовить надо или всем селом, или всей улицей, или собираются 2-3 семьи, готовят вместе, половину раздают бедным или соседям, а вторую половину выносят на общую трапезу. То есть это вот такая вот социализация. Potrivit tradiției, cu sângele mielului sacrificat sunt unse ușile casei pentru a-i păzi de cele rele. Ulterior, sângele este îngropat în pământ și nimeni nu are voie să calce pe acel loc. Un alt obicei respectat de hederlezi este aducerea omagiului strămoșilor. У гагаузов лучше всего сохранился культ предков. Это связь этого мира с миром усопших, с миром предков. Astăzi, de Hederlez se organizează festivaluri și evenimente culturale, precum renumitele curse de cai din Ceadărlunga, o adevărată atracție turistică. У гагаузов скачки проводятся несколько раз в году, но самые большие скачки – это на Хедерлез. Sărbătoarea Hederlez reprezintă identitatea găgăuzilor, deoarece combină elementele ortodoxiei și tradiția pastorală străveche.